Bun găsit dincolo de poveștiri! V-ați întrebat vreodată ce se întâmplă dincolo de moarte? Ce înseamnă de fapt moartea? Sunt sigură că toți cei care vă aflați acum în fața televizorului v-ați pus aceste întrebări de mai multe ori. Și de cele mai multe ori, religiile, tradițiile noastre, culturile lumii au încercat să ofere un răspuns convenabil. Poate că ajungem în rai sau în iad, sau poate că nu se întâmplă nimic. De câteva zeci de ani, oamenii de știință încearcă însă să găsească o explicație a morții studiind cazurile de moarte clinică. Și astăzi o să aflați câteva răspunsuri care cu siguranță o să vă bulverseze. Despre viață și moarte e vorba. Despre noi înșine. Astăzi o să vedeți povestea Irinei, care a trăit experiența morții clinice și în plus o să vedeți ce are de spus în legătură cu asta un universitar de seamă al României. Este vorba despre profesor universitar dr. Dumitru Constantin Dulcan, specialist în neurologie și psihiatrie. Haideți să vedem în ce stadiu al cunoașterii lumii de dincolo ne aflăm astăzi prin povestea Irinei. O bucureșteancă de 34 de ani care a trăit o experiență incredibilă în timpul operației de cezariană pe care a suferit-o în ianuarie 1998. Studiile arată că unul din 700 de cazuri de anestezie totală dă greș. Mai exact, pacientul nu este anesteziat total. Este doar paralizat și practic simte durerea intervențiilor chirurgicale. Pare un coșmar, însă Irina l-a trăit pe pielea ei în urmă cu aproape 16 ani în timpul nașterii prin cezariană. La un moment dat am început să simt ceea ce făceau doctorii acolo. Auzi tot ce se întâmplă pe lângă tine, simți durerea pe care o simți, eu știu, la o tăietură, ca și cum cineva ar curăța foarte puternic zona respectivă. Nu știu exact să vă spun cu ce instrumente, ca să vă puteți face o idee cam care era nivelul durerii care îl simțeam eu atunci. Deci ei probabil că deja tăiaseră și se pregăteau să ridice copilul sau să scoată, pentru că intensitatea durerii, repet, a fost insuportabilă. Și să ținem cont că spun asta în momentul în care suportasem o anestezie totală. Deci, anesteziată total, eu spun că durerea era insuportabilă. Glas aveam, eu simțeam că am glas și simțeam că pot să fac orice, decât că anestezia își făcuse efectul numai asupra materiei, ca să zic așa. Adică numai mușchii mei erau anesteziați. Mușchii de la mâini, de la picioare, ai ochilor, mandibulă, tot era amorțit, absolut tot. Numai înăuntru meu era trezit din acea anestezie. Am trăit în câteva secunde un șoc foarte puternic. Am simțit pur și simplu că aș fi fost ca o bombă, ca un ceva. Deci am simțit că explodează ceva. În momentul ăla am simțit că ies din trup. Deci, neavând nicio ieșire, puterea omenească de a suporta durerea aceea, cred că era deja depășită. Și atunci singura chestie a fost de a evada, de a ieși din trup, pur și simplu. Și a evadat? Câteva secunde mai târziu, aici deja începem povestea de dincolo, pe care nu știu câți dintre semenii noștri o să o ia în serios. Câtva timp mai târziu, nu știu să spun exact cât, am simțit că privesc tot ce se întâmplă jos, eram deja detașată și priveam de undeva din colțul din dreapta al camerei. De unde știi că era colțul din dreapta? Era, cum să vă spun, eu știam că acolo sunt eu și normal că dacă știi că acolo ești tu, știi și unde ești. Ca și în viața normală. Ce formă aveai? În orice caz, nu o formă definită, cum o avem noi. Eram... Bine, nici nu pot exact să spun. Era ceva rotund, aproximativ rotund. Da? Și de culoare deschisă, parcă... Da, dar nu pot să compari cu materialele. Era ceva alb. O pânză albă, ceva alb. Era ca o formă de energie, să zic așa, luminoasă. M-am speriat foarte tare, știam că sunt acolo ca să nasc și am crezut că am murit.
De fapt, cam așa cred eu că se întâmplase. M-am speriat și am dat să mă întorc înapoi, să fiu sigură dacă s-a întâmplat lucrul ăsta. Și am încercat să mușc din tubul de oxigen, să mișc mâinile. În aceeași formă am încercat, în aceeași zbatere. Pentru că odată întoarsă am început din nou să simt durerile, pentru că ceilalți își continuau treaba și am auzit și copilul plângând la un moment dat. A fost un moment în care toate durerile parcă au încetat și n-am mai simțit absolut nimic decât auzeam un strigăt puternic. A fost o secundă de calm, după care iar au început zbaterile și durerile în interior. Am încercat din nou să mișc ochi, să mușc, să mișc mâinile, picioarele, n-am putut să fac absolut nimic din toate astea. Și știu că după ce n-am mai auzit plânsetul copilului, cred că am adormit la loc. Intensitatea durerii probabil că a scăzut, ei au făcut, nu știu exact ce au făcut în timpul ăsta, dar bănuiesc că acela a fost punctul culminant, când copilul a fost scos din burtă. Când m-am trezit ca dintr-un vis, să zic așa, dar știam că totul este foarte real. Am povestit asistentei, i-am povestit exact ce v-am povestit și dumneavoastră, că în timpul cezarianei am auzit tot, am simțit cum mă mângâia pe păr asistenta șefă. Dar spune-mi exact ce ai auzit și ce le spuneai când te-ai trezit. Deci, asistenta șefă, care a stat la capul meu tot timpul cât am născut, spunea că ce mămică tânără și frumoasă, pentru că aveam 19 ani. Ce curaj a avut să facă un copil la vârsta asta, dar am mai auzit și ceva de genul: uită-te la mâna ei, vezi, să fie bine, dar nu mai țin minte exact să vă spun, vă dați seama, starea era foarte ciudată ca să pot să-mi amintesc exact. Dar știu că discutau între ei pe marginea operației, în mod normal, asistenta aceea mi-a spus că n-ar fi trebuit să știu, să aud absolut nimic. Așa știam și eu înainte de operație, că o să adorm și nu o să știu nimic. Dar se pare că lucrurile au deviat puțin. Este o primă fază a morții clinice. Ea s-a văzut de dincolo, s-a văzut ca sferă luminoasă, i-a văzut pe ceilalți la fel, nu era obligatoriu să vadă corpul, pentru că nu era un algoritm complet, un model complet al experienței morții clinice, ci doar o primă fază. În corpul fizic, anestezia n-a prins suficient, a avut dureri și în momentul în care n-a mai suportat-o, a fost expulzată, pur și simplu spiritul ei a fost expulzat sub forma aceasta de sferă, a văzut tot ce se întâmpla acolo, era liniștită, nu mai dorea, evident, pentru că nu mai era în corpul fizic, ceea ce durea era corpul fizic, nu corpul spiritual, după care, revenind din nou în corpul fizic, și nu a simțit durerea. Totul e simplu de explicat. Mai avut atât, v-am spus și vă repet. Modelul general nu este aplicabil la toată lumea. Unii trăiesc doar o mică fază. Deci toate fazele pe care le-am deschis cu tunel, cu ființa de lumină, etc., toate aceste faze nu au, statistici au arătat, doar 7 până la 10% le au. Restul au segmente, fragmente din acest model general. Deci ea a trăit o moarte clinică indiscutabilă. Pe de altă parte, aparatele nu au început să piuie că e moartă sau ceva. Deci era doar o secvență. Da, o secvență. Da, în mod cert asta. Ea a avut un început de moarte clinică, ăsta e cuvânt, un început, nu o moarte clinică completă. N-a plecat de acolo să plece prin tunel, etc., și să-i spună întoarce înapoi că ai un copil, sau ea să spună vreau înapoi că am un copil. Și doar atât cât s-a putut vedea. Și nu-i prima care spun lucrul ăsta. Doamne, trebuie să mă întorc. O fetiță de 12 ani ajunge acolo, ea spune, l-a văzut pe Iisus și pe Dumnezeu, evident, din imaginația de copil, și spune, vrei să rămâi aici? Da, e bine. Da, mama mea o să sufere, mă întorc la mama. Bine, du-te. Majoritatea oamenilor, știți cum sunt, se străduiesc repede să pună etichete. M-am ferit să povestesc, am păstrat-o pentru mine, i-am mulțumit lui Dumnezeu că m-a salvat, pentru că
Așa cum s-a dovedit ulterior, mai aveam treabă. S-a mai născut după Alexandru și Bianca, fetița mea. Și ulterior, așa cum vă spuneam, am mai avut astfel de experiențe. Singura am tras concluzia că mai este ceva dincolo de povestiri. Dincolo nu se uită absolut nimic. Filmul reproduce panoramic și în culori tot ce mi s-a întâmplat vreodată, și bine și rău. Ei, unii îl asimilează cu judecata de dincolo, în sensul că toate acțiunile noastre negative la adresa altora, noi le simțim prin propriile noastre sentimente, simțim durerea, simțim umilința celor pe care i-am umilit, pe care i-am nedreptățit, pur și simplu, ca și cum cel pe care noi l-am nedreptățit este în noi înșine. Este un lucru extraordinar. Se vorbește de judecata de dincolo, a lui Iisus, a lui Dumnezeu. Bine, nu ei ne judecă. Tot ceea ce facem noi rău ne judecăm noi înșine, pentru că este înscris în noi. Noi trebuie să înțelegem că experiența morții clinice este o experiență spirituală. Că în noi există, dincolo de corpul fizic, un corp spiritual. Există o conștiință. Și că moartea nu este decât o experiență a conștiinței, adică ea nu moare. Ea este rama al marii conștiințe cosmice, ceea ce numim divinitate, dacă vreți, și ea trece din planul fizic în planul spiritual, de dincolo. Și atunci ea este cea care, dacă vreți, se supune acestei judecăți. Acolo îți vezi și ce ai făcut bine și ce ai făcut rău. Și cei care, evident, fiind moarte clinică, se întorc, revin complet transformați spiritual. Oameni care au săvârșit rele înainte sunt complet schimbați. Părerile despre oameni devin, în primul rând, extrem de respectuoși și văd în toți, așa cum spune și Iisus, în toți oamenii văd frații lor. Unii spun că au sentimentul, dacă nu le-ar fi jenă, de a îmbrățișa pe toți ceilalți, de a iubi. Își schimbă complet comportamentul, este un complet spiritual. Și toți simt nevoia de a se cultiva, de a citi, de a nu rămâne într-un stadiu de ignoranță, ceea ce mi se pare un lucru extraordinar. Toți când se întorc, le dispare senzația de moarte. Experiența morții clinice este experiență spirituală. Ea ni-l restituie, dacă vreți, pe Dumnezeu într-un secol ateu și secularizat. Adică într-un moment în care ateismul a câștigat foarte mult teren prin evoluția cunoașterii științifice. Pentru că știința a încercat să explice prin cauze naturale existența Universului, în timp ce în felul ăsta biserica a pierdut foarte mulți pași, evident, dincolo de greșelile pe care a săvârșit de-a lungul istoriei. Există un om de știință ateu care să fi trăit o asemenea experiență? Neurochirurg, care la 57 de ani face o meningoencefalită cu germene care nu e obișnuit la adulte, Escherichia coli, din care foarte puțini oameni scapă, iar dacă scapă, nu scapă fără sechele grave. O săptămână întreagă este în comă, nu știe nimic de el și după o săptămână își revine complet, ceea ce este un miracol. Le spun următorul lucru. Sunt convins că această experiență mi-a fost dată mie pentru a spune lumii ce am înțeles ca medic. Pentru că în clipa care mi-am revenit, ținând seama că toate cele 7 zile eu am trăit într-un alt univers, într-o altă lume, în care am avut o cunoaștere a Universului aproape instantanee. Spune el, acolo, într-o clipă, poți să cunoști cât în ani de studii aici. Și zice el, marea mea greutate a fost să reconciliez ceea ce am trăit acolo cu ceea ce am învățat aici. Dați-vă seama, cercetător la Harvard, una dintre marile universități americane de mare prestigiu științific. Nu poți să spui că acest Ibn Alexander este un naiv. De altfel s-a și scris despre el, el a scris o carte foarte frumoasă în sensul ăsta. Analizează exact ca neurolog și neurochirurg fiecare secvență, dacă aceste trăiri ale lui puteau să fie rezultatul unei fantezii, a unei halucinații, cum mă întrebați dumneavoastră. Și evident nu. Evident nu. Toate argumentele pentru halucinație, pentru fantezie, sunt răsturnate de argumente științifice, ceea ce este un lucru extrem de meritoriu. A fost incriminată epilepsia. Mai întâi că oamenii nu au memoria episodului trăit. 2. Epilepsia înseamnă un haos cerebral, nu înseamnă ordine. Toate experiențele astea, spuneam mai înainte, au un algoritm, au un sens, au o finalitate, au o semnificație. Nici o epilepsie n-a construit ceva vreodată. Droguri, oamenii le-au însă drogase. Anestezia, niciodată anestezia n-a produs ăsta. În consecință, studiindu-se criteriile morții clinice, se constată
că acum nu mai vorbim ca înainte de moartea cordului, ci ultimul care moare este creierul. Ori toate aceste lucruri le știm acum prin examinări obiective de laborator. Creierul nu mai este funcțional, în consecință nu mai poate secreta nici endorfine, nici dopamine și dacă le-ar secreta, niciodată endorfinele n-au văzut lumi, n-au creat experiențe, pentru că unul din argumentele forte este aceea că nevăzătorii din naștere văd. Și această vedere este o vedere în spirit. Dați-vă seama, un om care n-a văzut niciodată, nu știe ce e lumina, nu știe ce e întuneric, nu știe ce e culoare. Nu vede nimic. În momentul morții clinice, el vede tot ce se întâmplă în timpul operației. Vede dincolo. Vede pentru că vede cu ochii spiritului. Și nu vede cum vedem noi așa, ci pur și simplu vede un unghi de 360 de grade. Adică e o vedere panoramică. Noi nu vedem decât în față, nu? E logic, nu vedem ce e în spate. Pentru că avem ochi anatomici și asta e direcția lor. În momentul morții clinice, fiindcă ochii anatomici oricum sunt excluși din timpul vieții, pentru că n-a văzut niciodată, este o vedere prin spirit, prin conștiință care vede panoramic tot ce se întâmplă. Deci este un argument foarte că aceasta nu mai poate fi fantezie, pentru că oamenii relatează. În timpul în care se dedublează, care ei sunt în operație, să spun, ies pe hol, să-ți vadă familia, văd părinții, încearcă, plângând, încearcă să se consoleze, dar mâna lor trece prin celălalt, pentru că nu mai este o mână fizică, anatomică, ci este o mână de energie, o mână spirituală. Încă un lucru, acest corp spiritual care confirmă perfect ce a spus religia când a vorbit despre suflet. Păstrează conturul întreg al corpului, chiar dacă în timpul vieții un om și-a pierdut o mână, un picior, dincolo el e complet. El nu mai este bolnav, este om întreg. Deci avem ochi, avem membre, avem mâini, avem picioare, avem o conștiință prin care putem să registrăm tot ce vedem. E bine, oamenii ăia reproduc lucruri pe care nu aveau cum să le vadă dacă erau habitatul. Dacă un om are moarte clinică și vă spune ce se petrece pe hol sau în stradă și verifici, spui, Popescu, l-ai trecut pe acolo? Da, domnule. Deci el îți confirmă. Un medic mergând pe hol către sala de operație își pierde stilou și cade undeva într-un colț și nu mai găsește. După bolnava respectivă, când își revine, îi spune, domn doctor, v-ați pierdut stiloul, a căzut acolo, dar era aici, nu acolo. Astea sunt argumente forte. Nici o halucinație, nici o fantezie nu spune mie ce e dincolo de ziduri. Sunteți de acord? Faceți dumneavoastră efortul de a spune mie o discuție care se petrece la sute de sau mii de kilometri de noastră și să-l întrebăm pe ăla, ai discutat asta? Da. Că există o coincidență de genul ăsta? Eu mă îndoiesc. Decât dacă, sigur că da, vrem cu tot din adinsul să fim contra. Dacă vrem să fim contra oricărui rațiuni, atunci nu avem decât să continuăm. Dar asta înseamnă să continuăm să zacem în acest marasm în care este întreaga lume. Nu numai România, întreaga lume. Adică al războaielor, al crimei, al urii, al răzbunării, ale fericirii. E bine? Ne place? Moartea clinică demonstrează că există în noi al doilea univers, universul spiritual, ale cărei legi noi le-am ignorat. Noi tot adevărul vieții noastre l-am bazat numai pe universul fizic, deci pe jumătate din adevăr. Jumătatea cealaltă este dincolo. Ori dincolo este adevărul, aici nu este acasă, acasă este dincolo, acolo este eternitatea noastră. Pentru că numai corpul fizic pe care îl moștenim de la părinți moare. Spiritul nostru, conștiința noastră transcende. Experiența morții clinice este experiența conștiinței care trece din planul fizic în planul spiritual. Acolo sunt alte legi. Aceste legi noi le-am ignorat, de-aia am ajuns unde suntem. Pentru că noi am ignorat legile spiritualității. Am ignorat că dincolo este o rațiune, o altă rațiune. Am ajuns într-un moment în care oamenii de știință încep practic să demonstreze că Dumnezeu există. Trebuie să vă spun că prima concluzie cu care închei cartea mea este asta. Dumnezeu există. Și cu asta disputa de 400 de ani între știință și lege trebuie să înceteze. Avem dovezi științifice. Interesant. Știința este cea care ni-l restituie pe Dumnezeu. Ni-l redă. Acum, într-un moment în care este atât de multă nevoie de rațiunea de dincolo. Nu ne place Dumnezeu termenul. Bun, e de sfert. Spuneți conștiință, spuneți rațiune, să spunem orice. Dar trebuie să admitem, în virtutea argumentelor care ne determină, ne obligă obiectiv să ținem seama de ele, că există o rațiune de dincolo de noi, că există o lege spirituală căreia cu toții trebuie să ne supunem dacă vrem să avem șansa de a continua. Și știința este fascinantă dacă e abordată fără prejudecăți, nu?
Asta ne propunem și noi aici. Povestea continuă. După publicitate o să vedeți ce schimbări au apărut în viața Irinei după experiența morții clinice și o să vedeți ce explicație are fiica ei despre faptul că Irina nu e întâmplător mama ei. Am revenit în studio, continuăm să pășim și mai adânc dincolo de poveștiri prin experiența morții clinice a Irinei. Vă mai spun doar atât. Toate persoanele care au trăit așa ceva se întorc la viață altfel. Nu mai au teamă de moarte, unii devin clarvăzători, vindecători, însă nu vreau să deconspir mai mult. Haideți să vedeți. Ți s-a schimbat puțin percepția despre viață, despre moarte? Despre moarte cu siguranță. Despre viață e greu să-mi fac idei, pentru că sunt încă tânără și mai am foarte multe de învățat. Mai întâi dispare teama de moarte. Că moartea nu există. Moartea nu există. Moartea doar este o trecere în alt plan. Spiritul, mintea mea, toată mintea mea, dar și toată memoria, toată experiența vieții pe care o am, nu dispare. Nimic nu dispare din universul ăsta. Noi trebuie să înțelegem că nu suntem numai un corp fizic. Corpul nostru fizic este întreținut de un câmp vast. Câmpul universului, care este un câmp viu și cu care în permanență tot ce discutăm, tot ce spunem se imprimă. Va veni momentul în care se va descoperi și se spune că la Vatican se reușise acest lucru. Să descoperim acea mașină a timpului, cum o numeam ora, în care noi putem să reproducem discuții care au fost încă cu mii de ani înainte, pentru că nimic din ceea ce există nu dispare. Totul se înscrie într-un câmp, dincolo de noi un câmp. Spiritul nostru poartă toată experiența, că de-aia venim în planul fizic. Noi venim aici, temporar, pentru că avem nevoie de experiențele corpului fizic, care nu se pot face dincolo. Dar eternitatea noastră, spiritul, e dincolo. Doar corpul fizic este trecător, efemer. Noi rămânem etern în universul ăsta. De aceea am spus că e o mare șansă în universul ăsta să te naști un om, nu o frunză, nu un biet câine sau o piatră. M-am trezit pentru că trebuia să merg la serviciu, iar cu 2-3 secunde înainte să mă trezesc, așa percep eu timpul. La un timp foarte, foarte apropiat, înainte de trezirea propriu-zisă, să-mi deschid ochii, am văzut chipul bunicii mele adică dacă ar fi să-l descriu, era doar până la umeri. S-a uitat la mine pur și simplu, fără să-mi zâmbească, cu o expresie împietrită. Și m-am trezit cu gândul că am murit. Iar la câteva minute după aceea, deci n-am apucat să mă duc decât din dormitor până la grupul sanitar, în apartamentul acela unde stăteam, pentru că nu stăteam aici. A sunat telefonul și am fost anunțată că s-a dus, că nu mai este. Noi credem că cei morți sunt muriți. Cum spune poetul. Nu. Cei ce mor trec doar dincolo. Astăzi dincolo nu este în cer. Cerul e o iluzie albastră. Se spune că ceea ce numim dincolo e cam de la un metru de aici și până la infinit. Deci ei sunt lângă noi, asistă la moartea lor, la ceremonial. Ne aud, ne văd plângând, încearcă să ne consoleze. Dar efortul de a vorbi, de a ne atinge este iluzoriu, pentru că el nu mai e corp fizic, este doar corp spiritual. Nu pot vorbi, nu ne pot atinge. Le facem foarte mult rău plângând. Pentru că ei dincolo, ei se simt realmente în elementul lor, pentru că dincolo e adevărata viață, nu aici. Deci faptul că vedem pe persoane, rudele noastre în față, este pentru că ei vin să ne viziteze. Dar nu ne pot spune. Asta e tot. Asta e tot. O altă întâmplare care a marcat-o pe Irina după experiența morții clinice s-a petrecut într-o zi când a avut o discuție cu fiica ei de 13 ani, de care este tare mândră. Este genul acela de copil pe care și l-ar dori orice părinte. Este un elev de nota 10 pe linie, o copilă care răspândește bucurie prin fiecare por. Mă machiam să plec la serviciu și mă trezesc cu ea mâncând din farfurie. Mami, trebuie să spun neapărat ceva. Da, te ascult. Știi de ce te-am ales eu pe tine când m-am născut? Zic, de acum adică m-ai ales. Păi stai să spun. Copiii înainte să se nască, Dumnezeu le arată așa un ecran mare, mare, cu niște iconițe, cu capete de femei și cu fețe așa, cu
Și zice, tu te duci și ți alegi, pui degețelul pe ea și zici, eu vreau să fie ea mama mea. Asta, apropo, mă gândeam că, vedeți, fiecare primește informația altfel, de undeva. Pentru că asta seamănă mai mult cu domnul din emisiunea trecută, cu extraterestri. Deci ea îmi spune, zice, trebuia să pun degetul să văd cine e mămica mea. Și te-am ales pe tine. Și zic, și de ce, mă rog frumos, m-ai ales direct pe mine? Eu am glumit cu ea. Și ea zice, nu aveam cum să nu văd că de acolo tu erai cea mai bună și cea mai frumoasă mămică. Și bineînțeles că în secunda a 2 am început să plâng. S-a dus machiajul. A trebuit să mă demachez, întârziam la serviciu. Dar a fost o experiență pe care iarăși nu o să o uit niciodată. Aici nu este acasă. Acasă este dincolo. Acolo este eternitatea noastră. Întotdeauna căutăm explicații facile când nu vrem să aflăm un adevăr. Nu există coincidențe. Există doar intenții și realități. Vă mărturisesc că mă opresc cu greu astăzi aici. Suntem pe un tărâm fascinant, dincolo de poveștiri. Vreau să-i mulțumesc Irinei, care mi-a scris povestea pe pagina noastră de Facebook, Dincolo de Poveștiri, și să vă invit să înscrieți și voi dacă ați avut experiențe interesante la care vreți să găsiți răspunsuri fără să fiți judecați, etichetați sau ridiculizați. Și în ultimul rând să-i mulțumesc profesorului universitar dr. Constantin Dulcan, în fața căruia mă înclin. O seară bună!